am zis, mie îmi place. Am zis foarte că mult. Și pe masă. Mie îmi place. Pe masă. Atitudine slabă și ei se simt atacați. Bă, nu mă simt atacat. Lasă-mă omul să vorbească ce treabă ai tu cu el, dacă știi că tu ești nebun. Băi, stai-mă așa. Te ascult, Alex. Auzit? Gata, mă, nu mai are vorbe. Nu are cum să mă jignească un om precum Covaș. Băi, nu continuă să... N-a mai fost atac, cum să spun așa, din partea lui Marinescu. Din partea lui Marinescu. Băi, zi subiectul pe care îl aveai. Și așa mai departe, el nu a reacționat în felul ăsta. Înțelegi? Băi, oameni buni, eu am mesaje dintre mine și sora mea de acum câteva luni de zile în care mă întreba: Cristi, îți place de fata asta sau ceva în genul? Și am spus: băi, dar îmi este greu, mă, milă. Da, mă, asta e adevărul, bă, patru, nu ai văzut scrinurile? Am intrat să câștig. Dar nu știi mesajele, fratele meu. E greu să nu spui știi, atâta. Bă, parcurs a schimbat situația. Bă, dar nu știi, n-am mai văzut mesajele, de ce vorbești? Eu am văzut mesajele. Ai văzut niște mesaje dintre... Da. Așa a spus a sora mea că nici măcar nu era vreun număr de telefon. Hai, bă, nu mă mai plimba pe mine cu era. Nu erau, bă, nu era nimic pe zadul, domnule. Și mesaje în care îmi spunea, păi trebuie să-l învăț. Bă, vorbesc cu aia, doi! A zis, nu pomenesc. A zis, de familie. Bă, Andrei, ce faci? Îți fac... Ia, stai, bă, ridicatul ăla. Bă, te mai ridicat. Efectul? Nu mai poate să vorbească. Mă drut, asta. Mă drut. Nimeni de mai... Mădruț, mai o să vorbești, dacă vorbești numai tu. Băi, nu, mă! Bă, acțiunile pe care le-ai avut tu... Alex, stai! Am un dialog cu omul ăla, ești! Cine și el? Ai un dialog, păi dacă noi tăcem din gură ca să vorbești... Băi, Alex, ne-ai oprit să vorbească o să-ți arăt când vine domnișoara Cristina și vreau să înțelegi, să nu vorbești acum. O să-ți arăt un mesaj în care îi spun surorii mele: băi, mi-e milă de fata asta. Mi-am bătut joc de o fată și acum Dumnezeu mi le întoarce. Ți-am zis cuvintele astea sau nu? Eu nu te cred. Mariana? Probabil. Eu nu te cred pentru că eu ți-am zis. Știu ce fel de un parșiv ești. Știu, pentru... Dacă Mariana ți-a confirmat... Știu că pentru interesul tău ai face orice și nu te cred. Azi, probabil că da. Omul a spus în felul următor. Vezi, aprob în tot ceea ce spui. Fac toate chestiile astea. Probabilul ăla e... Nu-i probabil. Mariana spune vreodată da sau nu unde trebuie. Probabil că da, asta ce-a făcut. Fac toate chestiile. N-am auzit cuvântul milă, ca să vadă toată lumea ce fel de persoană știe. Eu doar în felul următor. Am stat ea deoarece a spus că... Cauza mea. Dacă tu ești conștient de toate chestiile astea și de ce accepti situația, de ce îți accepti poziția... Care e poziția mea în momentul de față? Păi dacă tu ai zis că Mariana stă cu tine de milă dragoste. Și că s-a întors roata și așa victimă spate, dragoste. Nu, am zis că poate Dumnezeu acum vrea să mă chinuie și pe mine. Și nu este o decizie pe care poți să o... Tu ai zis că eu stau cu tine din milă? Nu, Mariana, nu din milă, dar așa cum fata asta a suferit după mine, mă gândesc că și eu poate am suferit sau poate... Te gândești, ai zis că da. Ai zis că da și că Dumnezeu mi-a întors-o, da. Mi-a întors, așa cum fata a suferit pentru mine. Cristian, am și o întrebare la tine. Suferești după mine în brațele altor femei? Mariana, știi bine femeile care am fost? Tu că știi bine. Și da, uite, și cu fata asta, am văzut cu ea în septembrie. Ascultă-mă puțin. Am văzut cu ea în septembrie și odată cu ea, 5 minute. Și am plecat. Probabil a fost certat foarte tare de persoana care sfătuiește și fetelor le-am zis în competiție. Bă, înțelegi? Pentru că el Comăniș nu este cum este în competiție, el când înjură de familie, deși zice să nu mai aducem familia ta în... Să nu aduce familiile, se duce cu femei la hotel, chiar dacă el ține foarte mult la Mariana. Băi, n-i pe fiecare uite când vrei să-i filmezi, nimeni de la hotel nu ți-a dus ție nicio registrare. Comănici, stai două zile, am venit să comentezi. Păi da, lasă-mă, ce exageră acum, mă? Băi, ai venit și te-a pupat să ia, băi, te-a pupat să ia pe aici în emisiune, te ștergeai la gure. Păi cum ce treaba am eu, păi tu spui că eu am relația acasă, eu mă duc la femeia asta, mă duc la... Nu mai știu cum să fac să o țin în brațe, să o țin de mână, să o sărut. Adevărul, că na, am ce nevoie de o femeie dacă în viața nu poți mea. Să ții pe adevărul, în momentul în care te pupă una, te ștergi la gură și păi pleci. Cum o femeie în viața ta, păi tu ai stat 7 luni după ea știind că niciodată nu o să se uite la tine și acum ai profitat de chestia asta ca să... În mașină, eu. Când veneam în coa, zicea eu, bine că pleacă Marinescu, că oricum ies eu favorit, stau liniștit, n-am nicio legătură. Și acum care e problema? Acum te-a puțin că te-a atacat. Și care e problema? Păi, te-ai zis favorit că da, plecat și ies eu favorit. S-a venit aici, te-a demascat, stai liniștit acolo. Îți fac în ciudă, care e problema? N-ai cum să-mi faci în ciudă. Îți fac în ciudă. Dacă mă duci și bravo ție să fii sănătos, mie nu mi-e ciudă deloc. Mie, când îmi este ciudă... Cine la story să-l votezi? Coma. Faci bagajul tău? Am zis că fac bagajul. Oricum, ție ți-e mai bine așa, că oricum Mariana te reține. Nu te lăsa să vorbești, nu te lăsa. Dar nu mă reține niciodată ceea ce am făcut eu. Da, am mai avut interdicție să vorbești. Am abținut din anumite lucruri
Fiindcă știam că e posibil să o deranjeze. Am încercat pe cât de mult. Da, ea nu a încercat. Mănânci, acum poți să fii tu. Ea nu a încercat. N-a făcut niciun fel de compromis. Te-a durut în cot. Nu mă deranja pe mine. Niciun fel de compromis. Și acum tu ce vrei să faci? Într-adevăr, ai ținut cont când ai știut că pe femeia s-o asta e denigrare? Asta e denigrare? Asta e denigrare? Păi tu faci pe... Băi, eu cred că nu are. Băi, eu nu cred că are și să vorbești pentru mine că nu cred că are și să dea mai Dar erau căutai pe Alexandru. Asta îl pălac, eu vorbesc pe ce se întâmplă. În loc să vorbești cu Codruț, la fel și în gală. În loc să vorbești cu Codruț, Alex, te duceai la Codruț prin Alexandra. Înțelegi? Comunici, despre da. Ce vorbești? Bă, tu te-ai dus să pup asta ca să ceri. Bă, dar ce treabă are, mă, că m-am dus eu? Bă, tu faci comparații. Că vorbesc de acțiunile tale. Eu căutam pe Alexandra. Bă, ce, m-am dus să pup aia? Bă, dacă Alexandra vorbea 3 ori în continuu, nu-i normal să intervin să vorbesc peste cineva care vorbește. Când era vorba în gala trecută de ieri, ai spus că voiai să vorbești cu Codruț și a atacat-o indirect pe Alexandra, pomenindu-i numele. Direct, de fapt, nu indirect. Ai înțeles? Și după aia Codruț a început. Am ale. Poate nu ești în stare să faci unele chestii. Îți ies dată, tu vrei să faci foarte p***apul, pentru că este extraordinar de acțiuni tale pe care le sunt astea. Este atât de familie, te în afară. Nu mai vreau, nu mai vreau, nu mai vreau, dar nu mai vreau. Dar ce concluzie ați ajuns, vă, până la urmă? Ce vreau să concluzi? Păi mai formați sau nu mai formați? Sunt certați, mă, deocamdată. Nu se știe dacă se împacă sau rămân certați. Vorbe, te uiți la mine, păi, tu m-ai la televizor? Nu, mă uit la tine, mă uit la televizor. Păi, și ce să vezi la televizor? Mă uit la televizor pentru că vorbești peste mine. Păi, ce să vorbești? Ce-a normal să vorbești acolo? Bă, mă enervează, nu pot vorbi de el, bă, ce ai pățit? Uite-mă altul! Bravo, altul care la fel face. Nu, altul care e de aceeași părere cu tine, spune că eu sunt fals. M-a enervat acolo, te-am înjurat de 3 ori, nu puteam să scot tu cuvânt, ce ai pățit? Zic, hai! Băi, uite, fii atent, Codruț, ești de aceeași părere cu el, că am făcut teatru. Băi, nu mai căută aliația. L-aș lua pe Livian Idol. L-aș lua pe Idol. Codruț, și cum nu vă înțeleg? Da, pe el nu s-a calmat. Bă, da, mă, dar tu ești ăla care spui că ai bun simț, respect. Așteaptă, vorbește, ascultă, vorbește. Are bun simț acasă, aici se schimbă. Bă, eu am bun simț în afară pentru că pot să port o conversație în afară. Băi, dar aici ești ce poți să o porți? Fii atent. Nu știu cum să gestionezi situația. Nu știi să o porți. Ok, în afară de ce o poți purta și aici nu? Păi că în afară... Pentru că dacă stai și ascult ce spune și celălalt om sau cu cine ai o conversație... Păi da, dar nu te lasă. Nici tu dacă vorbeai, nu te lăsa comunist să vorbești. Mai întreb o dată. Tu nu mă lăsa. Băi, dar săriți tot pe el aiurea. Pădruț, dacă te mai întreb o dată pentru ultima oară, dacă ți-aduc mesaj. Dacă e cu minte acasă, înseamnă că trebuie să tacă aici. De acum câteva luni de zile și scrie așa. Mi-e milă de ea. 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 Ia zi, fată, ce s-a întâmplat? Ce ai făcut? Ai despărțit Aida? Aida? Vreau să aud și eu ce ați vorbit. Aida! Te strigă Marinescu. Probabil că pe băiatul ăsta nu vrei să-l vezi, că văd că te eviți, te uiți pe sus după muște. Așa e, mă, nu vrei să-l vezi? M-a întrebat ce am vorbit cu tine. Ce a vorbit cu mine? Da, m-a întrebat ce ai vorbit cu mine, da. Ia să aud și eu. De plecarea lui, de... Nu, despre el. Ah, despre... Că... Despre el. Tu, da, vreau eu să spun. A, bă... Ia mă, lăsați-mă să aud și eu, lăsați-mă să aud. Ascultă-mă. Ia. Fata, acum, după ce am înțeles eu că v-ați dat bloc sau ce ați mai făcut voi, se așteaptă să încep și să vorbești tu și la adresa ei. Probabil să o înjur sau bla, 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 ce faci păi tu acolo, se pare că înjur, mă? Dar eu i-am spus să... Aflu, eu i-am spus, nu, nu face treaba asta, că... poftim? Radu, am și o întrebare pentru tine, ce termină. Dar mie mi-a spus altceva, fata. Bine. Ce ți-a zis? Mie mi-a spus că vrea înapoi. Mie mi-am povestit lui Marinescu oarecum cearta dintre noi și faptul că suntem blocați unul la altul și am spus că mi-e teamă să vin să vorbesc. Dar care-i treaba, de zis lui Marinescu? Aida, pe cine vrei în casă înapoi? Pe Alexandru Voroșanu? Că am înțeles că el e motivul cer... No, băi, vreau să spun eu. Vreau să explic. Ia am vorbit, era la masă cu Andrei. Hai, răspunde. Fii atent, stai puțin, Marinescu, stai puțin. Și mi-a spus că să stau, fratele meu, cu ce să stau, că se vorbește acum acolo, bun, fratele meu. Păi dacă eu am vorbit, el mi-a zis, ascultă-mă, Radu, probabil că în sinea lui și-a dat seama că a greșit în momentul în care a jignit-o pe Andreea și a spus aici de față cu toată lumea și a cerut scuze Andrei, concurenților și domnișoarei Cristina și sunt sigur că nu o să mai repete aceeași greșeală. Păi asta zic, el mi-a zis mie că v-ați certat, că v-ați dat bloc
dar nu o să zic în emisiune. Dar tu n-ar trebui să anumite lucruri. Stai, mă, că el vorbește tot timpul pe subiectul tău, nici pe subiectul tău nu vorbești. Zice Marinescu, dar tu de ce vorbești în locul lui Radu? E gata. Nu m-am băgat când ai vorbit tu. Păi da, îți dau și motivul. Îți spun și de ce am vorbit eu. Păi dar nu mai sări așa, fratele meu, că zic de ce vorbesc eu și lasă masa aia, fratele meu. Andrei, lasă-mă să te Mariana a uite, vedeți? N-am vrut să vorbesc cu el, că știu că ia mesele și n-am și vorbiți. Toți. Eu știu că de asta nu am vrut să vorbesc cu el. Eu am vorbit, Andrei, uite, spun ție și concurenților. Ce ți-a spus pentru că așa o să Aida, Aida nu vrea să vorbească probabil cu Radu, cum și Radu nu vrea să vorbească cu Aida. Păi uite de ce n-am vrut și să vorbesc cu el, poftim. Și știam despre cine vorba. Că Radu vrea să vorbească cu tine. Nu vrea să vorbească. Nu vorbește, mă. I-a dat bloc de câteva zile omul, Aida. Toată lumea intră peste toată lumea. Uite, vezi că vorbești și nu știi despre ce vorba. Cum să nu știi? Eu apreciez, Andrei, eu apreciez dacă tu intervii. Omule, n-auzi că s-au certat din cauza lui Moroșanu. Băi, din cauza lui Moroșanu s-au certat. Bă, când vreau să vorbesc eu s-au băgat toți. Și gata, s-a dus cadrul. N-am apucat să lămuresc nimic. Păi lasă-o de aici. Mai tare, nu te mai enerva. Cât mă, cum să nu te enervezi? Păi că a dat dovadă ca lumea în gală. Păi n-ai, mă, cum, n-ai cum să... Băi, am vrut să lămuresc eu, am vrut eu să lămuresc cu Aida, da? S-a băgat Marinescu, vorbea doar el. S-a băgat după aia Andrei, nu știu ce. S-a dus tocat. După aia s-a băgat și Alexandru, gata. Codruț, chiar de frate. Bă, la dă cum asta spune. Mă, enervat. Da, am gata, ești băi, da, odată el 150 de euro, l-am văzut, am văzut masa direct în televizor. Voiam să-l întreb ceva, pentru că a spus Mariana acolo un lucru, știi, și m-a interesat, tot în felul următor, da? Am văzut cum ai ținut cont de ce mă deranjează pe mine. Și am vrut să zic, băi, comunici, pe Mariana o deranja faptul că tu vorbești cu Alexandra și o dai exemplu și o ecrizi în subiecte. Și n-ai ținut cont de chestia asta, ai făcut-o în continuare. Deci voiam să vorbești ceva cu el pe bază, da, să se întâmplă în casă și constructiv. Bă, mai omorât cu pe baza, bă, Codruț, mai omorât cu cuvintele astea, pe baza ce se întâmplă în casă și constructiv în ce direcție. Păi de ce am vorbit? Constructiv în ce direcție? Păi constructiv în ce direcție? Băi, cum adică? Zim, constructiv în probabil până ceea ce am vrut să spun eu. Băi, stai mă că... Păi de-aia știi tu ce o deranjează pe mine? Asta vreau să că știu și eu ce o deranjează. Băi, pomă, gata, de ce nu ții cont? Eu i-am zis Marianei... De ce n-ai ținut? Că o să încerc și încerc pe cât de nu pot să nu o fac să deranjez. Ce vrei, Codruț, pregătim ceva? Da, știu. Dar pe mine m-a enervat Alex, voiam să nu... Băi, pe Alex te enervează pe toată lumea, n-ai cum să vorbești de el. Și bă, vrei să pregătiți ceva, ce vrei să faci? Da. Nu știu el ce vorbim, bă, oprește! Dimă, ce pregătim? Romeo? Ce pregătim? Ha? Bă, Romeo, dar m-a auzit că tu cu Andreea gata, a? Da. Deci era la masă și am vorbit cu ea și am spus, bă, tu cum ești cu Romeo? Și am zis că am căzut de comun acord că nu prea comunicat, nu e... Nu e vorba. Romeo, bănuiesc, cum îl știm noi pe Romeo, Romeo comunică foarte mult și bănuiesc că voia să comunice cu ea, dacă nu se poate, nu vine și după aceea. A spus că a căzut de comun acord, așa, e adevărat sau... Nu, dar noi târziu pe la urmă poate să lămurească ceva cu ea aici și gata. Nu, nu e vorba de asta, asta este chestia că m-a deranjat și mi-a confirmat și Andrei aici cu unele chestii. Deci tu să înțeleg că ai pus... Băi, eu nu confirm că îl place, dar vorbeam cu Alex, cu Moroșanu la telefon și s-a întrerupt și zice, stai mă frate că mă sună Andreea. Iar mă sună înapoi, iar se întrerupe. Zice, iar m-a sunat Andreea. Iar mă sună, iar sună Andreea. Iasmin, lasă ziua bună! Bună! Don Corleone. Tu ești usă. Cam un alt Omar. Omar. Român? Da, ce e? Arab. Arab? Jumijor. Jumijor. Eram sigură după nume. Deci, da, ce-o pe Marea. Moroșan să te ia într-una cu becustii, să ne dea de alea pe albine. Da, ce e? Și-o zis, se vedeți că... Moroșan, intră săptămâna viitoare? Omar. Eu că da. De unde ești? Timișoara. Timișoara? De unde din Timișoara? Timișoara. Da, ce geniu. Nu cunoști pe Romeo? Și eu sunt din Timișoara. Da, ce geniu ai. Nu cunoști pe Romeo? Da, de unde stai în Timișoara? Câți ani ai? Girocului. A, în Girocului. Va, și eu stau în Girocului. Ce coincidență. Păi stați alea, că eu nu prea l-am avut. Ce vârstă ai? 23. 23? 23. Ai ochi albaștri? Nu, sunt lentile, n-auziți? Băi, de ce? Am mai masă. Par mai mare. Ce zodie ești? Rac. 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 Rac, mamă! Andrei, ăsta. Alexandru. Spune-ne ceva despre tine, nu știu. Ce vă ai top 3? Tu să ne spui. Top 4, dacă vreți. Care? Alexandra. Hey. Aia, Andreea și Seia. Bine. Hai că e bine pe tine. Și care e locul 1?
Aia. Locul 4? Alexandra. Numai 4 vrea să-l știe, atât. Alexandra vrea să știe dacă e pe locul 1 sau nu. A zis deja pe locul 1. A zis 1, aia. Mi-a spus ulei mie. Ceau, ceau. Da, e tovarășul meu. Da? Bă, bă, da, așa? Nu ți-am zis să-mi scrii. Să mi-aduci ceva de acasă. Nu acolo, frate. Acolo, bă. Aici, frate. Zine cu cine ai dansat. Antoia. Salut. Salut. Obi, oh, bună ziua. Bună ziua. Ce faceți, mai fetelor, copietelor? Suntem bine. Am vrut să ne bucurăm un pic de băiatul ăsta nou, dar se pare că el nu s-a bucurat de noi. Da. Nu a vrut să... Nu are nicio treabă cu noi, domnișoara Cristina. În altă lume. În altă lume. Poate erau obosit. Nu credem că l-am intimidat. Ia zi, Andrada, ia, cum? Doamne, e în altă lume, nu știu. Se uita la noi în gol. Așa, baierian. Pare, e obosit și din casă. E și el timid, bineînțeles. Auziți, dar voi mai aveți cuplu? Nu mai aveți? Bine pe cuplu, bravo. Vreau două cupluri au mai rămas. Andrada și Alexandra, nu? Doar voi mai aveți cuplu. Da. Nu știu, nu răspund despre asta, știu doar că am zis la un moment dat într-o gală că va mai dura 3 săptămâni maxim. Hai că și mie mi-ai dat o lună cu Cazi. Lasă-mă aia, că încă nu deci, s-a împlinit o lună. Cumva ai avut dreptate. Cumva da, dar încă nu sunt 100% sigură că este adevărat ceea ce se întâmplă. Nu, crezi că fac ei subiecte așa? A, dar ce este prea bună? E, voi spuneți că... Păi nu este prima oară. Că tot weekendul ai ascultat melodii de dragoste. Exact. De nu, de suferință. Da. Mariana sau aia? Aia. Adriana, Dânjara, Cristina și Andrada și Andreea. Eu mă... Spuneți că am văzut de 4 acolo la suferință. Nu mai minți. Am citit o Dânjara, Mariana. Dacă ele nu vor să recunoască că am fost toate 4 acolo. Am fost. Una lângă cealaltă. Nu uitați să dați subscribe pentru a vă abona la canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe clipuri video, puteți da click aici sau aici.